În conexiune cu Mama Terra, simțim tălpile noastre bine sprijinite pe pământ. În ascultul respirației noastre, începem să ne centrăm în inima noastră, mulțumind pentru donul existenței. Inspirăm iubire, expirăm recunoștință. Ne ținem de mână și afirmăm împreună: eu sunt iubire, eu sunt recunoștință. Eu sunt iubire. Eu sunt recunoștință. Eu sunt iubire. Eu sunt recunoștință. Vizualizăm rădăcini ce pornesc din tălpile noastre și se afundă în profundul pământului. Cerem permisiunea de a intra în contact cu energiile mai subtile, simțind inima Mamei Terra, pulsul acesteia. Ducem energia ei la inima noastră, sprijinind mâna stângă pe pieptul nostru. În percepția energiei terestre ce se scurge din tălpile noastre și se extinde în tot corpul nostru, ne conectăm la soare, rechemând izvorul de lumină interioară ce se lășluiește în fiecare din noi. Soarele radiază raze de lumină și transmite constant pachete de energie luminoasă, înălțând conștientizarea noastră, înălțând vibrația noastră.
Ducem energia solară în centrul inimii noastre, așezând la piept mâna dreaptă peste cea stângă. În momentul în care devenim punctul de uniune între cele două energii, terestră și solară, energiile feminine și masculine, extindem din inima noastră această fuziune de energii complementare cu iubire și recunoștință. Inspirăm iubire, expirăm recunoștință. Inima noastră radiază energie ca un soare, propagând în jurul său o lumină pură. Acum ne conectăm ca și multe puncte de lumină altor inimi din umanitatea noastră, ce devin o unică inimă care radiază lumina întregii umanități pe planeta noastră, Mama Terra. Primim iubirea de la unii la alții și mulțumim că facem parte din familia umană. Cu iubire și recunoștință, binecuvântăm fiecare inimă de pe planeta noastră. Pentru binele umanității și a Mamei Terra, așa e.
Începem prin a face respiruri lungi și profunde, inspirând iubire, expirând recunoștință. Primim iubire, emanăm recunoștință. Acum te invit să-ți extinzi imaginația, conștientizarea ta, prin traversarea de la nori la stele, unde vom găsi cea mai mare sursă de lumină. Te invit să-ți imaginezi acea lumină ce curge printre stele, printre nori, până la ajungerea părții superioare a creanului tău și jos în gâtul tău și de-a lungul umerilor, atraversând cu tandrețe brațele și pălmile tale. Energia ce se scurge înspre chakra inimii, de-a lungul pieptului până la abriu, pentru ca apoi să coboare mai jos înspre coapse, trecând de la genunchi până ajunge la tălpi, unde se extind rădăcini albe de pace pe pământ. De la chakra rădăcinii sau de la tălpi, în bază la cum ești în picioare sau așezat pe acele rădăcini albe de pace, de chakra rădăcinii sau a tălpilor, în bază la cum ai ales să meditezi, coborâm în profunditatea Mamei Terra. Ea este atât de fericită că ne-am arătat că o susținem. Aprinde o lumină albă și iubitoare, ne trimite lumina ei rădăcinilor noastre. Urcând dinspre tălpi deasupra gleznilor, către genunchi, înspre coapse. Primim iubire, emanăm recunoștință. Și mai sus, către mijloc, traversând stomacul, zona inimii, până la ajungerea umerilor, pentru ca apoi să coboare de-a lungul brațelor, până la pălmi, până la gât și sus, până la cap, întorcându-se în canalul original, care l-am făcut să traverseze de la nori la stele, ce se conectează la sorgentul omniprezent de lumină albă. Cum e deasupra, așa e de desubt.
cum e în înălțimi, așa e și jos. În deschiderea inimii noastre ne înrădăcinăm ca un copac ce afundă rădăcinile sale în pământ, până ce devine el însuși copac. Vizualizăm rădăcinile, tulpina, coroana și în ascultul respirației noastre intrăm lent într-o percepție tot mai profundă de noi înșine. În pământ, o picătură hrănește viața noastră. Din cer, o picătură hrănește zviluparea noastră către înălțimi, evoluția noastră, în continua căutare a soarelui. Din uniunea acestor două picături ce se contopesc într-un râu ce ne conduce la ocean, devenind picătura ce plutește în apa care o conține. Devenim fluizi ca apa, până ne revărsăm în mare. În mare chemăm balenele. Cerem lor cu umilință și respect prezența lor. Ascultăm cântecul lor dulce și suav, ce ne trezește amintiri de cine suntem cu adevărat,
deschizându-ne memoriilor Mamei Terra. Un flux de sunete magice și puternice ne cuprinde, propagându-se prin noi. Ascultăm, centrați în inimă, sunetele trezirii noastre la natura umană și spirituală. Balenele fluiesc în profunditatea apelor cristaline, trezând cu mișcări de dans lente și armonioase conștiința umanității. Fiecare mișcare produce rotări, ca și vortici, ce încep să propage clăbuci infiniți. În fiecare balonaș sunt păstrate memoriile planetei. Observăm balenele până ce devenim una din ele. În conexiune cu noi înșine, ne deschidem în simțirea sensului nostru de existență pe planeta Terra, pentru întregirea realizării noastre ca și ființe divine încarnați pe planul fizic. Mulțumim cu o profundă recunoștință pentru donul primit și ne adresăm apei pentru dedicarea rugăciunii noastre de iertare și binecuvântare. Iubită apă, ție ne adresăm cu respect și iubire. Azi suntem aici, în conexiune cu toate inimile umanității, să-și cerem cu umilință iertare. Asumându-mi plină responsabilitate a vieților noastre, îți cerem cu umilință iertare pentru fiecare cuvânt, fiecare gest, fiecare gând, fiecare acțiune, fiecare emoție ce nu a respectat viața ce se loiește în tine.
Iartă-ne. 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 Noi te iubim și îți mulțumim. Noi te iubim și îți mulțumim. Noi te iubim și îți mulțumim. Noi te respectăm. Noi te respectăm. Noi te respectăm. Mulțumesc. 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 Azi binecuvântăm fiecare mare, fiecare râu, fiecare izvor, fiecare lac, fiecare apă ce curge pe planeta noastră până ajungem la picătura cea mai mică de apă, pentru că aceasta să poată să curgă limpede și pură pe Mama Terra. Azi suntem aici să îndeplinim sensul divinității noastre, de ființe co-creatoare a unei vieți armonioase, bazată pe respect și iubire. Azi suntem aici pentru evoluția conștientă, ca familie umană în înalte vibrații de iubire și recunoștință. Așa e.